Dacă toamna ar fi un desert, atunci cu siguranță ar fi acest desert. Plăcinte foarte gustoase, cu gutui și cremă de brânză, ușor de preparat și foarte aromate. Haideți să le facem împreună ca să vă puteți bucura și voi de acest desert cu parfum de toamnă. Pentru aluat vom avea nevoie de 600 de grame de făină, 250 de ml de lapte, 50 de ml de apă, o lingură de esență de lămâie, 10 grame de drojdie uscată, 70 de grame de zahăr, 2 ouă și o lingură de pastă de vanilie. Pentru umplutura de gutui vom avea nevoie de 400 de grame de gutui tăiate în cubulețe, 100 de grame de zahăr brun, 15 grame de amidon și o linguriță de scorțișoară. Iar pentru crema de brânză vom avea nevoie de 200 de grame de brânză dulce de vaci, 70 de grame de zahăr și o linguriță de pastă de vanilie. Vom începe cu aluatul pentru că trebuie să dospească și are nevoie de timp, așa că voi pune apa care este călduță într-un bol încăpător, iar peste ea voi adăuga drojdia. Amestec puțin. Voi adăuga și laptele, care la fel este călduț cât să nu ardă la deget, cele 2 ouă la temperatura camerei, esența de lămâie și pasta de vanilie. Amestec foarte bine totul. Și pot adăuga făina, zahărul și un picuț de sare pentru gust. Voi începe să amestec cu o lingură, iar când aluatul s-a format, voi frământa foarte bine cât să obțin un aluat suplu și nelipicios. Când este gata, cam așa va trebui să arate aluatul. Trebuie să fie foarte puțin lipicios și foarte suplu la atingere. Pun aluatul într-un bol curat uns cu puțin ulei și îl voi lăsa să crească la loc călduț până când își va dubla volumul. Bineînțeles că îl voi acoperi. Pentru umplutura de gutui, voi pune gutuile într-o cratiță. Peste ele voi adăuga zahărul, 250 de ml de apă și scorțișoara. Amestec bine și las gutuile să fiarbă până când se vor înmuia. Când gutuile s-au înmuiat, voi dizolva amidonul în puțină apă și îl voi adăuga peste gutui. Amestec bine și mai las totul să fiarbă pentru 2 minute. Cam așa va trebui să arate umplutura, iar înainte de a o folosi, va trebui să o lăsați să se răcească complet. Pentru crema de brânză, va trebui doar să amestec brânza dulce de vaci. Și este foarte important să folosiți o brânză dulce cremoasă. Dacă nu este cremoasă, o puteți pur și simplu pune în robotul de bucătărie și o mixați bine. Peste brânză adaug zahărul și pasta de vanilie și amestec foarte bine totul. Iar aceasta este umplutura de cremă de brânză. Când aluatul a crescut, îi trag un pumn zdravăn și îl voi împărți în 12 bucăți egale. Am pus câte 6 bile de aluat în fiecare tavă, iar acum le voi lăsa să crească din nou pentru aproximativ 20-30 de minute sau până când își vor dubla volumul. După ce aluatul a crescut, mă voi ajuta de un pahar pe care l-am trecut prin făină și cu ajutorul lui voi face o adâncitură în mijlocul fiecărei bile de aluat. În fiecare dâncitură voi pune din crema de brânză pe care am pus-o într-un poș pentru a fi mai ușor. Bineînțeles că puteți pune crema și cu o lingură. Și pun un strat de cremă de brânză în fiecare bucată de aluat. Înainte de a pune umplutura de gutui, voi unge fiecare plăcintă. Asta pentru a se rumeni frumos în cuptor.
Voi pune acum și gutuile într-o cantitate destul de generoasă. Opțional, puteți presăra deasupra și puțină nucă măcinată pentru un plus de gust. Aceste plăcinte vor merge în cuptorul preîncălzit la 200 de grade pentru aproximativ 20 de minute. Între timp, le voi pregăti la fel și pe celelalte 6 rămase. Plăcintele sunt gata și miros într-un mare fel, însă înainte de a le degusta, va trebui să le lăsați să se răcească pentru cel puțin o jumătate de oră. Dragii mei, acestea au fost plăcintele mele cu cremă de brânză și gutui. Rețeta este foarte simplă, iar plăcintele sunt de-a dreptul minunate. Acum sunt încă destul de calde, însă vreau neapărat să rup una, pentru că vreau să vedeți cum arată și în interior. Sunt incredibil de pufoase, au foarte multă umplutură și o aromă minunată de lămâie. Aceste plăcinte se pot face la fel de bine și cu mere, cu pere sau chiar cu dovleac. Sunt delicioase ca gustare sau pentru micul dejun. Se păstrează proaspete mai multe zile și le puteți reîncălzi la nevoie. Sper din suflet să încercați și voi plăcintele în această toamnă și să vă bucurați de gustul lor împreună cu întreaga familie. La revedere!